Din ce am înțeles, Edera a trimis ceva în casa mireasa, cred că pentru Liliana, dar nu a trimis nicio scrisoare. Sau poate a trimis, dar a fost oprită în staff. Însă Liliana a luat-o ca și cum nu i-a scris absolut nimic și spunea, da pe bune, acum au trecut 3 săptămâni, aproape o lună. Din depărtare, cred că de la baie s-a auzit Emma care a strigat, nu-i pasă de tine. Și doamna Mariana spunea, ia uite ce zice Emma. Tot dumneaei a continuat, când îți pasă de cineva, scrie acolo un mesaj scurt, bună, ce faci, ești bine, atât. Iar Roxana a intervenit spunând că ea mai are treaba aceasta în afara casei, să nu vorbească cu o persoană o lună, două și deodată să aibă un feeling ciudat că s-ar fi întâmplat ceva și atunci scrie ce faci, ești bine, și le spunea și fetelor că s-ar putea să se trezească și ele cu mesaje de genul acesta de la ea.